Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Aproape 3 luni de zile, noi ne-am îngrijit răsadurile și le-am dăruit toată dragostea noastră. În sfârșit a venit momentul în care putem să le transplantăm în grădină. Transplantarea răsadurilor în grădină este o procedură foarte importantă și noi trebuie să fim foarte responsabili atunci când o efectuăm, pentru că de acțiunile noastre depinde viitoarea noastră recoltă pe care noi o așteptăm cu toții. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel, alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Iar noi începem. Regula numărul 1 este să respectăm momentul transplantării. Pentru că acel moment în care transplantăm răsadurile noastre în grădină este foarte important. Acest moment este influențat de câțiva factori. Primul factor este vârsta răsadurilor. Dar și aici mulți grădinari greșesc, considerând că dacă răsadurile au ajuns la acea vârstă optimă la care ele se pot transplanta în grădină, atunci ei deja pot să efectueze această procedură. Însă ei nu iau în calcul și alți factori care sunt extrem de importanți. De exemplu, temperatura aerului. Temperatura aerului este foarte importantă, pentru că dacă afară este frig, răsadurile noastre pur și simplu vor îngheța și, cu siguranță, noi riscăm să le pierdem. De aceea, noi transplantăm răsadurile în grădină atunci când 1. Trece pericolul de îngheț, 2. Temperatura în timpul zilei este peste plus 15 grade, iar temperatura în timpul nopții este peste plus 10 grade. Și al treilea factor este temperatura solului. Temperatura solului de asemenea este extrem de importantă, pentru că degeaba afară este cald dacă solul este rece. Și mulți grădinari sunt păcăliți de această vreme, atunci o zi, 2 sau 3, afară se încălzește, ei consideră că a venit momentul și se grăbesc cu transplantarea răsadurilor. Și pe urmă, grădinarii se plâng că răsadurile lor suferă. Frunzele se îngălbenesc sau se colorează în mov sau pur și simplu încep să cadă. Acestea sunt semne că răsadurilor le este frig, pentru că solul este rece. Toate procesele din interiorul plantelor se opresc, plantele nu se hrănesc și atunci ele suferă. Și din această cauză, de asemenea, le putem pierde. Dacă sunt întrunite aceste 3 condiții, atunci puteți considera că a venit momentul să le transplantăm. Adică, 1. Răsadurile au ajuns la acea vârstă optimă. Despre vârsta răsadurilor am vorbit și în alte video. Intrați în playlist care se numește Răsaduri și găsiți toate informațiile acolo. 2. Atunci când temperatura aerului ziua este peste plus 15 grade și noaptea este peste plus 10 grade și a trecut pericolul de îngheț. Și 3. Atunci când solul este cald. Pentru roșii, solul trebuie să aibă temperatură de 12-15 grade minim. Pentru castraveți, dovlecei, ardei, vinete, solul trebuie să aibă plus 16 grade și mai mult. Pentru că dacă solul va fi mai rece, aceste culturi vor suferi. A doua regulă este pregătirea corectă a răsadurilor noastre. Cum se pregătesc corect răsadurile? Dacă dumneavoastră ați ținut răsadurile în casă, pe pervaz sau pe raft, indiferent în ce loc le-ați ținut, dar important este că ele și-au petrecut prima etapă a vieții în casă, cu siguranță condițiile din casă sunt diferite față de condițiile de afară și cu 2-3 săptămâni înaintea transplantării, noi trebuie să pregătim răsadurile noastre pentru noile condiții. Ce înseamnă pregătirea răsadurilor pentru transplantare? Înseamnă călirea acestora. Atunci când mulți grădinari aud cuvântul călire, ei se gândesc că răsadurile trebuie scoase afară atunci când este rece și așa răsadurile se vor obișnui cu temperaturile scăzute. Însă această părere este extrem de greșită și mulți grădinari deja și-au pierdut răsadurile din această cauză pentru că le-au scos afară, afară a fost destul de frig, a fost plus 10 grade sau plus 12 grade, ceea ce este extrem de frig pentru răsaduri
pentru că ele în casă au avut plus 22 de grade, de exemplu, și brusc le-am scos afară și afară este rece și acest lucru a dus la pierderea acestora. Sau mulți grădinari le-au scos afară și le-au uitat acolo peste noapte și noaptea, cu siguranță temperaturile fiind scăzute, acest lucru a avut un efect extrem de negativ asupra plantelor tinere. Ce trebuie să știm atunci când efectuăm călirea răsadurilor? Călirea răsadurilor înseamnă să le obișnuim cu condițiile de afară, soarele de afară și vântul care poate să bată, de exemplu, în casă nu bate vântul și temperaturile cu siguranță diferă, dar călirea se efectuează treptat. În primele zile le scoatem afară timp de o oră, două, undeva la semi-umbră și atenție, prima călire se efectuează, în general călirea răsadurilor se efectuează când, pentru roșii, când temperatura este peste plus 15 grade, pentru ardei, vinete, castraveți și dovlecei, când afară temperatura este peste plus 18, plus 20 de grade, chiar se recomandă plus 22 de grade, pentru că această diferență bruscă de temperatură între temperatura în casă și temperatura de afară, ea de asemenea poate avea un efect negativ asupra răsadurilor care au fost ținute într-o temperatură ridicată și mai mult de atât, aceste culturi sunt iubitoare de căldură și nu putem să le scoatem dintr-o dată afară când este rece. De aceea, când efectuați călirea, prima dată vă orientați după temperatura de afară. Dacă temperatura este potrivită pentru răsaduri, atunci începeți să le scoateți. La început le scoateți o oră, două, dimineața sau seara, sau dacă le lăsați și în timpul zilei, alegeți un loc la semi-umbră sau le umbriți cu ajutorul unei plase de umbrire. Pentru că soarele poate arde plantele noastre care sunt tinere și foarte fragile. În această perioadă, atunci când le scoatem primele zile afară, trebuie să avem foarte mare grijă la acest lucru. Dacă nu le veți proteja împotriva soarelui, atunci plantele vor fi arse de soare. Probabil că și dumneavoastră ați văzut arsurile solare, cum arată acestea, atunci când frunzele plantelor au pete de culoare alb-gălbuie și acea porțiune care este colorată, adică ea este decolorată, ea are consistență hârtiei, pentru că acolo cu siguranță se vede că este o arsură. Ca să nu se întâmple acest lucru, protejăm răsadurile împotriva soarelui în primele zile. Pe urmă, le scoatem tot mai mult, adică le lăsăm mai multe ore afară și înainte de transplantare, cu 2-3 zile, putem să le lăsăm și peste noapte afară, pentru că deja ele vor fi pregătite și vor urma să fie transplantate în grădină și acolo cu siguranță vor rămâne și peste noapte atunci când vor fi la locul lor permanent. Și atunci trebuie să știm aceste lucruri, pentru că altfel putem să ne pierdem răsadurile. Și atenție mare, atunci când scoatem răsadurile în primele zile, pentru că călire, afară nu trebuie să bată vântul, pentru că ele sunt fragile și dacă vântul este puternic, acest lucru de asemenea poate avea efecte negative. Regula numărul 3 este pregătirea solului. Solul de asemenea trebuie să fie pregătit pentru răsadurile noastre. Dacă dumneavoastră cultivați siderate, dacă mulciți solul în permanență, dacă în fiecare an folosiți compost, vermicompost sau ați folosit gunoi de grajd, este foarte bine, solul este pregătit. Dar dacă nu ați avut posibilitatea să folosiți una din aceste metode de îmbunătățire a calității solului, atunci puteți să adăugați la fiecare groapă de plantare compost, vermicompost sau, de exemplu, mraniță. În cazul acesta veți îmbunătăți calitatea solului exact acolo unde trebuie. De multe ori am fost întrebată dacă folosim vermicompost la plantare, ce cantitate de vermicompost putem să punem la o groapă de plantare. Vermicompost este un îngrășământ extrem de bun, el este natural și nu arde rădăcinile plantelor. De aceea, oricât de mult am pune într-o groapă de plantare, nu va fi mult. Așa că nu vă fie frică, important este să aveți acest îngrășământ și să-l puteți folosi. O cantitate minimă totuși există, este o lingură per groapă de plantare. Și dacă veți folosi
una din aceste soluții, cu siguranță plantele vă vor mulțumi. Regula numărul 4 este distanța între plante și între rânduri. De foarte multe ori sunt întrebată despre acest lucru. Ce distanță lăsăm între roșii, între ardei, vinete, dovlecei, castraveți și așa mai departe. Distanța pe care o lăsăm între plante, dar și între rânduri, este extrem de importantă. Mulți grădinari din economie de spațiu încearcă să înghesuie cât mai multe plante per metru pătrat și acest lucru este foarte greșit. Dacă noi vom înghesui prea multe plante împreună, le vom planta foarte des, acest lucru va avea un efect extrem de negativ asupra plantelor noastre și asupra recoltelor pe care le vom obține într-un final. De ce? 1. Plantele vor concura pentru lumină, pentru apă, pentru nutrienți. Asta înseamnă că ele vor supraviețui și nu vor crește sănătoase și liniștite, că au tot ce le trebuie. 2. Plantele se pot îmbolnăvi, mai ales dacă vorbim de roșii, de castraveți, de vinete, ardei. Practic toate plantele, orice plantă, dacă este înghesuită, ea se poate îmbolnăvi pentru că acolo se creează condiții perfecte pentru dezvoltarea patogenilor. Acolo este o umiditate permanentă, frunzele sunt foarte apropiate una de alta, plantele sunt apropiate și acolo nu se efectuează aerisirea plantelor. Aerisirea plantelor este foarte importantă și dacă aceasta nu se efectuează, atunci planta se poate îmbolnăvi. De aceea, atunci când plantăm roșii, la roșii distanța depinde de soi. Cu cât roșia este mai bine dezvoltată, dacă foliajul este foarte bogat, crengile sunt mari și atunci trebuie să lăsăm distanța mai mare. Distanța minimă care se lasă dintre roșii este 35-40 de centimetri. Dacă lăsați o distanță mai mică, este alegerea dumneavoastră, însă nu se recomandă acest lucru. Distanța de regulă se lasă între 50 și 70 de centimetri între plante, pentru că sunt anumite soiuri care se dezvoltă foarte mult în volum și atunci ca aerisirea să aibă loc, ca aerisirea să fie corectă, atunci trebuie să păstrăm această distanță. De multe ori am fost întrebată dacă putem planta două roșii în aceeași groapă de plantare. Și mie mi s-a întâmplat să plantez două roșii în aceeași groapă de plantare atunci când am semănat semințele mele și într-un pahar, de exemplu, au căzut două și amândouă plante au răsărit și le-am lăsat acolo. Mi-a fost milă să arunc una dintre aceste plante și atunci am lăsat două. Dacă lăsăm două plante, dacă plantăm două plante în aceeași groapă de plantare, atunci automat trebuie să lăsăm distanță dintre aceste două plante care sunt împreună și următoarea plantă trebuie să lăsăm distanță un pic mai mare, pentru că trebuie să ne gândim că în același loc nu vom avea o singură plantă, ci două plante odată și atunci volumul acestora va fi de 2 ori mai mare decât volumul unei singure plante. De aceea mărim automat distanța dintre plante. Același lucru trebuie făcut și atunci când lăsăm roșiile să crească pe două tulpini principale. Și în cazul acesta, de asemenea, se lasă o distanță mai mare între plante. Pentru că este un lucru atunci când roșia se dezvoltă pe o singură tulpină principală și ea este mai compactă, iar atunci când avem două tulpini principale, de exemplu, am lăsat un copil principal și acesta a rămas împreună cu tulpina principală, atunci planta este mai dezvoltată, planta este mai mare în volum și lăsăm distanța mai mare. Eu de regulă las 50 de centimetri între plante și mergem înainte. De aceea, mai puțin de atât nu am lăsat niciodată, pentru că nu este bine să facem acest lucru. Între rânduri de roșii putem să lăsăm de la 70 de centimetri în sus. Mai departe, dacă aveți 1 metru, este foarte bine. Important este ca distanța dintre rânduri să nu fie mai mică decât 70 de centimetri, pentru că plantele trebuie să se aerisească din toate părțile. Dacă vorbim de ardei, atunci distanța minimă pe care o lăsăm între plante este de 35 de centimetri. Însă, atenție, sunt foarte multe soiuri care se dezvoltă extrem de mult. De exemplu, un soi care îmi place foarte mult este soi de ardei
cum spunem noi, pentru umplut, care se numește potop. Este un soi extraordinar de bun, rodește foarte mult, crengile sunt pur și simplu încărcate de fructe și ele sunt foarte dezvoltate și ardeii, plantele sunt foarte înalte și mari, foarte mari în volum. Și atunci, dacă plantăm astfel de ardei, cu siguranță distanța trebuie să fie de 50 de centimetri minim între plante și între rânduri, de asemenea, vreo 70 de centimetri. Același lucru dacă vorbim și despre vinete, și la vinete trebuie să ne orientăm după soi. Sunt vinete care sunt mai mici, mai pitice sau sunt alte soiuri sau hibrizi, plantele cărora se dezvoltă foarte mult în volum și sunt foarte înalte. În cazul acesta, cel mai bun lucru este să vă interesați din timp atunci când alegeți soiul sau hibridul care urmează să fie plantat în grădina dumneavoastră. Așa nu veți greși cu această distanță. Dacă vorbim de dovlecei, atenție, între plante, distanța minimă este de 1 metru. În general, și dacă vorbim despre acei dovlecei care sunt de tip tufă, dacă aveți dovlecei care fac vrej, atunci distanța dintre plante trebuie să fie mai mare. În general, dovlecei au nevoie de minim 1 metru pătrat per plantă. Dacă vorbim de castraveți, și acolo trebuie să avem grijă. Cu cât mai mare vom lăsa distanța dintre plante, atenție, cu atât mai multă recoltă vom culege. Care este explicația? Castraveții sunt mari mâncăcioși. Ei mănâncă foarte mult, adică le place foarte multă organică, de aceea îi fertilizăm pe parcursul întregului sezon cu macerate, cu compost, de asemenea cu cenușă și așa mai departe, și ei sunt foarte mari consumatori de apă. Dacă vom planta castraveții noștri foarte aproape, ei vor concura pentru nutrienți și pentru apă și ca rezultat, din multe plante vom obține recoltă foarte puțină. De aceea și la castraveți se recomandă a se lăsa în jur de 1 metru între plante și în cazul acesta, per plantă veți culege mai multă recoltă. Regula numărul 5 este adâncirea la plantare, adică atunci când plantăm răsadurile noastre, le adâncim sau nu le adâncim. În general, dacă răsadurile noastre au fost semănate în vase individuale, cu siguranță nici nu trebuie să ne gândim la adâncirea acestora. Exact nivelul substratului din pahar va corespunde cu nivelul solului atunci când vom introduce planta noastră în pământ. În cazuri extreme, în cazuri excepționale, roșiile se pot adânci dacă acestea sunt puțin alungite. În rest, roșiile nu se recomandă a fi adâncite pentru că nu este nevoie. Dacă ele vor fi îngrijite corect, atunci rădăcinile care sunt deja prezente pe plantă vor funcționa foarte bine și vor furniza plantei toate substanțele necesare pentru o dezvoltare corectă și sănătoasă. Ardeii, vinetele și castraveții nu se adâncesc deloc pentru că, unul la mână, aceste plante nu vor face rădăcini acolo unde îngropăm tulpină. Da, la castraveți se poate întâmpla ca să se formeze alte rădăcini, însă nu este nevoie de asemenea. Important este să plantăm corect, să nu lăsăm planta prea la suprafață și atunci, dacă o îngrijim corect, ea nu va avea nevoie de alte rădăcini. Regula numărul 6 este să udăm bine răsadurile la plantare, dar înainte să ne apucăm de plantat, trebuie să verificăm foarte bine umiditatea solului. Dacă în zona dumneavoastră nu a plouat pentru o perioadă mai lungă de timp, atunci trebuie să pregătiți straturile, să le udați cu o zi înainte, abundent, ca ele să se sature de apă și atunci a doua zi, plantați răsadurile dumneavoastră. La plantare, după ce am plantat răsadurile noastre, acestea trebuie udate din abundență, chiar dacă afară a plouat sau ați făcut această udare cu o zi înainte.
udarea răsadurilor este importantă pentru ca acestea să se obișnuiască mai repede, ca să se facă acel contact cât mai strâns între rădăcină plante și sol și în cazul acesta plantele nu vor simți această diferență și se vor obișnui mai repede la noul lor loc și nu vor avea acest stres provocat de transplantare. Și aveți mare grijă atunci când plantați răsadurile dumneavoastră să le provocați cât mai puține răni. Mai ales acest lucru este important atunci când vorbim de castraveți și dovlecei. Aceste plante nu suportă a fi deranjate la rădăcină. De aceea de fiecare dată am spus că reprezentanții familiei Cucurbitaceae se seamănă direct în vase individuale și nu se mai transplantează dintr-un vas mic într-un vas mai mare, ci din start alegem acel vas care să fie potrivit pentru răsadurile noastre. De asemenea, despre aceste lucruri am mai vorbit într-un alt video, puteți să vă uitați mai târziu. Regula numărul 7 este rotația culturilor. Atunci când plantăm răsadurile noastre, trebuie să știm exact ce am avut în acest loc anul trecut, ca să nu plantăm pe aceeași parcelă reprezentanții aceleiași familii 2 ani la rând. Dacă, de exemplu, dacă anul trecut am avut pe o parcelă roșii, anul acesta nu mai plantăm acolo roșii, vinete sau ardei. Dacă am avut castraveți, nu mai plantăm castraveți, dovlecei, dovleci sau pepeni și așa mai departe. Dacă aveți o grădină mică și nu vă permiteți să faceți o rotație corectă, pentru că principalele culturi pe care le cultivați sunt din aceeași familie, atunci folosiți siderate. Despre siderate, de asemenea, am foarte multe video, vă las câteva linkuri în descriere și vedeți acolo. Iar pe scurt, vă spun că sideratele sunt acele plante pe care le folosim pentru îmbunătățirea calității solului. Și iată, răsadurile noastre sunt transplantate. Ce facem imediat după transplantare? De foarte multe ori sunt întrebată când începem să mulcim răsadurile noastre. Dacă dumneavoastră ați mulcit de anul trecut, atunci pur și simplu vă faceți loc în mulci și plantați prin mulci răsadurile dumneavoastră și problema este rezolvată. Dacă nu ați mulcit anul trecut și solul este gol, atunci, după transplantarea răsadurilor, dacă deja este cald afară, dacă solul s-a încălzit, puteți să mulciți chiar și în aceeași zi. Dacă mai așteptați ca solul să se mai încălzească puțin, atunci puteți să mai așteptați, de exemplu, o săptămână, 2 după transplantarea răsadurilor și atunci să mulciți solul dumneavoastră. Aici nu este nicio problemă. Important este ca solul să fie mulcit și să nu rămână gol pentru o perioadă lungă de timp, pentru că el va începe să se deshidrateze, o să înceapă să crape și acest lucru este negativ atât pentru sol cât și pentru plantele noastre. De asemenea, am fost întrebată când începem să efectuăm primele tratamente după transplantare. Dacă, de exemplu, ați plantat răsadurile astăzi, deja ați mulcit solul dumneavoastră sau acesta a fost mulcit sau urmează să mulciți, nu contează, puteți în aceeași zi să și stropiți plantele dumneavoastră, atât plantele cât și solul, cu un biopreparat pe bază de tricoderma, pentru că această ciupercă va avea grijă de sănătatea plantelor noastre și de sănătatea solului nostru. Și pe urmă puteți să stropiți plantele odată la 10-14 zile, așa cum am mai vorbit și în alte episoade. Dacă dumneavoastră observați că există dăunători, de exemplu la noi acum este o adevărată invazie de afide. Eu deocamdată nu am stropit decât căpșunii, așa cum am spus într-un alt video. Căpșunii trebuiau stropiți pentru că afară era destul de rece și nu puteam să aștept venirea buburuzelor, iar în această perioadă deja am observat că buburuzele apar încet, încet în grădina mea. De aceea, deocamdată am observat afide pe mangold, dar nu fac nimic, îl las așa și aștept ca buburuzele să aibă grijă de sănătatea mangoldului meu și a altor
plante din grădină. Așa că dacă dumneavoastră observați invazie de afide la dumneavoastră în grădină și nu ați văzut nicio buburuză, puteți deja să stropiți plantele dumneavoastră, chiar dacă acestea sunt proaspăt transplantate în grădină. Puteți să folosiți orice metodă biologică pentru combaterea afidelor. Am un episod dedicat acestui subiect, vă las linkul în descriere, puteți să-l vedeți mai târziu. Dragi prieteni, acesta a fost episodul de azi. Sper că am răspuns la toate întrebările dumneavoastră. Vă aștept ca de obicei în comentarii. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Iar eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!